vreodată de ce după o masă copioasă te simți mai degrabă lipsit de energie decât gata să cucerești lumea? Bună, dragii mei! Sunt Gina Nahmani, actriță și antreprenor. În ultimii ani mi-am concentrat toate eforturile spre a ajuta pe cei din jurul meu să devină cea mai bună versiune a lor, prin a inspira și a-i face să-și descopere adevărata lor forță interioară. La rândul meu m-am luptat ani întregi cu kilogramele în plus, pot spune că am câștigat bătălia abia în momentul în care am învățat mai multe lucruri despre mâncare. În plus, asta mă ajută foarte mult să reușesc să mențin un stil de viață sănătos. Sunt lucruri care pot părea banale, dar credeți-mă pe cuvânt, urmând cu atenție principiile de nutriție, nu doar că veți slăbi, dar veți trăi mult mai sănătos. Probabil te întrebi ce sunt aceste alimente alcaline. Pe foarte scurt, alimentele alcaline sunt cele care ne încarcă de energie. Sunt alimentele care echilibrează rapid și eficient organismul, un fel de combustibil dacă vreți. El ne ajută să ne menținem sănătoși pentru că au un pH crescut mai mare de 7. Bine, dar cum fac ele acest lucru? Crescă nivelul de oxigen din sânge. Lista de alimente alcaline este destul de lungă, dar hai să vedem împreună câteva exemple. Am ales special alimente foarte accesibile pe care le găsim în orice supermarket. Lămâia este un produs cu adevărat uimitor, are numeroase proprietăți antiseptice și este un aliat de nădejde pentru creșterea în mod natural al imunității. Este foarte bună și pentru curățarea ficatului, este foarte ușor să includem lămâia în alimentația noastră. Cea mai simplă metodă este prin consumarea în fiecare dimineață a unui pahar de apă călduță cu lămâie. Castravetele este un aliment alcalin ideal pentru cei care au probleme cu digestia. În plus, deoarece castravetele are în componența sa 90% apă, este foarte bun pentru sănătatea pielii și ne ajută să avem un ten luminos. Ridichile reduc nivelul de colesterol și îmbunătățesc activitatea sistemului cardiovascular. Este foarte ușor să le introducem în alimentație și în salate. Așa că data viitoare când mergeți la supermarket să vă aprovizionați pentru câteva zile și nu uitați să pui în coș și câteva ridichi. Cine nu-și dorește să rămână mereu tânăr? Țelina încetinește procesul de îmbătrânire a organismului, stimulează secreția de suc gastric și normalizează nivelul de zahăr din sânge. Este foarte bine să consumăm atât rădăcina de țelină cât și frunzele. Dacă nu vă place gustul, puteți să o includeți în smoothie-uri împreună cu alte ingrediente care vă plac. Eu fac acest lucru. Usturoiul nu este doar una dintre cele mai îndrăgite arome pentru tot felul de mâncăruri gătite, ci un aliment alcalin plin de proprietăți. El ajută la întărirea imunității și are proprietăți antibacteriene. Avocado! Iubesc avocado și îl consum aproape zilnic de ani întregi. Este un fruct foarte bun pentru sănătatea inimii și a pielii și, trebuie să adaug, este un ingredient delicios în salate. Apropo de alimente delicioase, și pepenele galben este pe lista de alimente alcaline. Consumați-l cu încredere pentru că are un pH de 8,5 și este recomandat în cazul bolilor renale sau a pietrelor la vezică urinară. Bananele sunt un alt aliment foarte recomandat pentru sănătatea rinichilor, dar și pentru sănătatea sistemului digestiv. Atenție, însă bananele au destul de multe calorii pe 100 de grame și se recomandă moderația dacă doriți să slăbiți. Cicoarea este o alternativă perfectă pentru cafea și are un impact benefic asupra sistemului nervos. În plus, reduce nivelul de zahăr din sânge și ajută astfel normalizarea glicemiei. Ananasul este fructul meu preferat, dar și un aliment alcalin extraordinar. Este bogat în vitamina A și C, iar sucul său este celebru pentru capacitatea de întărire a emoțiilor. Acestea sunt 10 alimente alcaline pe care eu vă recomand să le includeți în alimentația voastră zilnică. Dacă doriți mai multe sfaturi de nutriție, urmați-mă și pe Facebook și pe Instagram.
O să las linkurile în descriere. Vă pup, ne vedem data viitoare la un nou video. Nu uitați să vă abonați pe canalul meu aici pe YouTube. Să aveți o zi minunată, divină, superbă. Și mâncați multe produse alimente alcaline. Vă pup!